Bine v-am găsit la al doilea episod din BNRC! Îți iei bătaie că nu ai bani să le dai șmecherașilor? Te-ai săturat de amenințările acestora? Au datorii la tine și ți-e frică să le ceri banii? Nu-i nimic, aici veți găsi soluția pentru a scăpa de toate acestea. În primul rând, ca să intri în anturajul acestora, trebuie să te îmbraci ca ei. Salut băieți! Băi, n-am. Ce e așa îmbrăcat, ei? Băi, Ce îmbrăcăminte asta? În al doilea rând, trebuie să gesticulezi când vorbești. Salut băieți! Salut, Faci prieteni! Ce faci, Faci pe aici, băi! Bă, frate, am auzit că ești maker tu, man. În al treilea rând trebuie să vorbești în jargonul oriunde te afla. Indiferent că te afli în fața unei grădinițe, că ești în direct la o emisiune TV sau că ești la o ședință cu părinții. Salut băieți! Băi, și tine, băi, dă drumul, bă, la meu. În al patrulea rând, trebuie să știi să te bați. Bă, ce te împingi așa, Și eu înapoi. Ce ai, calde? Și nu în ultimul rând, să râdem la glumele lor proaste. Bă, dar tu știi ce-i spune frățitul celălalt din deșert? Ce spune, frate? Că eu căzut gemul. Bună, bună asta. Salut băieți! Salut, ce faci aici? Ok, ba da, Ei, da. Știi cu ce seamănă jumătate de portocală, frate? Cu ce? Cu cealaltă jumătate! Hai, bă, asta! Cam atât pentru acest episod. Nu uitați să ne dați un like, share, subscribe. Ne vedem data viitoare. Până atunci, Aveți grijă de voi!